Iată 6 lucruri pe care Iisus nu le-a spus, deși mulți cred că da. Urmează-ți inima. Iisus nu a spus niciodată lucrul acesta. El a promovat urmarea voinței lui Dumnezeu și ascultarea poruncilor divine, nu dorințele personale. De ce? Biblia spune, inima este mai înșelătoare decât toate lucrurile și este fără vindecare. Cine poate să o cunoască? Banul este rădăcina tuturor relelor. Greșit. Biblia spune că nu banul, ci iubirea de bani este rădăcina tuturor relelor. Apoi, mulți cred că Iisus a spus la modul general, nu judeca. Într-adevăr că Iisus a spus, nu judecați ca să nu fiți judecați, dar a subliniat în altă parte importanța judecății drepte. Nu judecați după înfățișare, ci judecați după dreptate. Având în vedere că Iisus a promovat foarte mult iubirea aproapelui și compasiunea, s-a ajuns la concluzia eronată că toți sunt mântuiți, indiferent de credința lor în Iisus sau nu. Cu toate acestea, Iisus a spus foarte clar, eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Mergând mai departe, există prejudecata aceasta. Fiți fericiți și prosperi. Asta este tot ce contează și asta învață Biblia. Greșit. Iisus a accentuat importanța sacrificiului și a umilinței. El a învățat, strângeți-vă comori în ceruri și nu pe pământ. În același timp, El a avertizat, în lume veți avea necazuri, dar îndrăzniți, eu am învins lumea. Și nu în ultimul rând, crede în tine însuți. Este adevărat că stima de sine are rolul ei, însă Iisus a subliniat încrederea în Dumnezeu. Aveți credință în Dumnezeu. Și în altă ocazie spune, pentru Dumnezeu toate lucrurile sunt posibile.